Mulțumesc, doamna președintă, domnule comisar Šefčovič. Consiliul European ar trebui să aibă ca temă principală competitivitatea economiei europene. Dar, din păcate, în România, în țara mea, ceea ce constatăm cu toții este faptul că avem cele mai mari sau printre cele mai mari prețuri la energie electrică din Uniunea Europeană. Ieri, 150 de euro megawatt-oră, de 5 ori mai mare decât în Spania, de 3 ori mai mare decât în Franța, cu 40% mai mare decât în Germania. Acest lucru face ca economia României să sufere foarte mult, pentru că aceste lucruri se regăsesc în prețuri, lipsă de competitivitate, pierderi de locuri de muncă și o situație grea. De ce e acest lucru? Pentru că se refuză interconectarea României cu partea de vest, situație pe care o întâlnim și pentru Bulgaria și Grecia. Interconectorul între Ungaria și Austria încă nu se face, între Austria și Slovacia la fel. Și această lipsă de acțiune din partea Comisiei Europene aduce prejudicii imense României. Și acest lucru nu face decât să avem o creștere a extremismului și o situație de nemulțumire care poate fi rezolvată într-un singur fel. Măsuri decisive acum când nu este prea târziu. Mulțumesc.